Dar e normal să ia cuțitul să lovește copiii, să răzbună. E normal? Spuneți dumneavoastră că sunteți 30 de persoane. Spuneți, e frumos să ia cuțitul să bată cu copiii? Aveți vreo pentru asta? Aveți vreo probă că s-a întâmplat asta? Vreo imagine, vreo filmare? Da, avem. Uite, am camere de filmare acolo pe casă și când le scot, le dau la ocat. O să vedeți. Păi da? Uitați-ne și nouă. Să le acum vedem. Eu nu pot să le iau acum. Familia Dragoș din Timișoara susține că trăiește sub teroare de 20 de ani de când împarte o curte comună cu vecinilor romi. Tot de atunci, spune Camelia Dragoș, familia ei cere ajutorul autorităților, însă nimic nu s-a schimbat. Primarul Timișoarei, Dominic Friț, a intervenit împreună cu poliția locală a municipiului în curtea Groazei. Am venit astăzi cu o echipă mixtă de control la primărie, a poliției locale, a direcției de asistență socială, să facem verificări despre copii care au fost implicați în agresiuni, despre probleme pe partea de disciplină în construcții. Se pare că s-au desființat ilegal anumite pereți în această clădire. Acum nu ne-au lăsat să intrăm și asta înseamnă că vor urma proceduri legale ca să putem intra în casa și să facem aceste verificări. După cum vedeți, s-a făcut și un gard sau o gaură de gard între două clădiri, dar aș vrea să dau cuvântul doamnei Dragoș, pentru că această familie trăiește de 20 de ani un coșmar și ne-am hotărât să facem public acest caz, tocmai pentru că nu este singular. Camelia Dragoș povestește cu lacrimi în ochi ceea ce trăiește de 20 de ani, fără să simtă sprijinul niciunei autorități până acum, când cazul ei a ajuns în atenția primarului Timișoarei, Dominic Friț. De 20 de ani trăim un calvar, deci suntem amenințați cu moartea. Să se folosesc de copii care ne înjură, ne lovesc. Pur și simplu am făcut zeci de sesizări la toate instituțiile abilitate în acești 20 de ani. Nu s-a luat absolut nicio măsură. Situația s-a tot agravat. Am ajuns în această situație la capătul puterilor. Noaptea suntem deranjați, copiii se culcă la 3 dimineața, toată noaptea urlă, dau drumul la maxim la muzică și o opresc, chiar dau drumul, iară la opresc. În urma agresiunii asupra mașinii au fost chemați la poliție și cu toate că poliția a luat măsuri, în aceeași noapte au țipat până la 3 dimineața și au dat din nou drumul la muzică și din nou am fost nevoită să chem poliția. Deci chiar după ce au fost chemați la poliție, ei au continuat agresiunea. Deci ne-am dat seama că nu se termină. Ce vreau să vă spun este că, vă rog să mă scuzați, aceasta este casa mea părintească. Probabil vă întrebați de ce am suportat acest calvar. De aceea, pentru că este mai mult decât bani, este vorba că aici au murit părinții mei, aici am crescut copiii. Și nu pot să renunț și le-am spus acest lucru că nu vreau să plec. Deci totul a pornit pentru că au pus ochii pe un apartament în această casă în care au trăit și părinții mei, un apartament muncit din greu, să știți, de două generații, așa am reușit să-l cumpărăm, muncind din greu. Între timp, scandalul din curtea de pe strada Corneliu Micloșii din Timișoara continuă. Nu vreau să intre domnul primar la mine în curte. Dar avem tot dreptul și eu să revenim să facem un control dacă ați dărâmat, ilegal niște pereți din interior. E o metodă ca să obțineți toată proprietatea? Nu, nu. Dacă vor să învinge și vrea să stă cu noi, cu țigani aici, pot să stă. Nu e nicio problemă. Nu-i terorizați. Poate să stă, nu. Nu. Dar dumneavoastră vrea să cumpărați tot. N-am făcut, doamnă. Plecați afară, veniți 100 să filmați. Ce să faceți cu filmările? Le puneți acolo la televizor. Primarul Timișoarei, Dominic Friț, cere ajutorul tuturor autorităților competente în acest caz.